Zori, unde ai plecat? Mă duc la cooperativă să iau crumpe. Da? Vezi că te calcă mașinile în pras. Și trebuie să te plătesc după aia ca pe unul bun. În pula mea, nu dacă ești expirat. Ha? Vreau să-mi cumpăr undiță, că ia ca ce lângă casă am apa asta și îmi cumpăr undiță și mai pescuiesc în fras. Mai mânc și un pește ca oamenii. Uite ce faină apă. De când trec pe aici și stau și mă uit, niciodată n-am văzut un șerpe. Înseamnă că e sigur apa. Deci dacă nu mere niciun șerpe așa cu capul în sus, înseamnă că e ok apa, poți să vin la pescuit. Și să vezi vinerea, numai pește mânc. Vin vinerea dimineața, prind un pescoc și m-am scos. Am făcut economie vinerea aici la Hofer. Păi ieftineală și mă duc seara la ora, stai să văd cât e ceasul, 6, că găsesc legumele la reducere. Crezi că e proastă, Zorița? Nu! Hai numai să vezi ce cumpărături fac, de n-are rost, numai pe reducere mi-ai spus. Asta e un magazin ieftin, Hoferul, cum e în Germania, Aldi. Ți-am zis că găsesc la reducere. Faceți ori de mâncare pe reducere. Uite ce. Ce mi-ai luat? Cartofi. Cartofi cu 1,89, nu cu 2,69. Usturoi. Așa. Și mai au ceva legume, că fac mâncare la cuptor, ceva. Nu știu ce iau. Părăbești. Ia cu cucuruz, vrei să iau cucuruz de tot. 2,69. Uite ce părăbești faină. Oh. Iau și două piperci din aștia. Da, zi-mi tu ce faci. Vreau să-mi cumpăr rochii, că tot e la reducere. Uite tot ce e aici, vezi? Tot e la reducere. Vezi? Și mai este pijamale, pantaloni scurți. Tot e la reducere. De aici m-am luat șlapii și vreau să dau și o colorie. Cum stă pe ea? Super bine. Stă fain? Să mă cumpăr oare? Da. Stă bine cu el. Stai că vreau să vă asta. Uite, poți să te vezi aici. Nu, Poți să te aici vezi vreau să mă văd. Da, mă cumpăr asta. 3,99. 4 euro. Stă bine? Bun. Hai. Ce iau? De chestii, dacă vrei să faci lucru. Hai să vedem aici ce este la reducere. Asta iau oară. Tot pe reducere ești? Da, cu 5%, dar eu nu mănânc din aștia, dar asta iau, dar nu. E curcat. Dar mie mi-l place. Hai. Deci aici 25% medalion de porc. Și acolo carne tocată. Tot e pe ieftineală. Eu v-am zis Sara să vine la cooperativă, că tot e pe ieftineală, că eu nu-s proastă, știu. Eu toată viața mea am fost pe ieftineală, de-aia n-am nimic, n-am făcut nici avere, n-am nici biciclă, dar pot să am avere. Asta e carne care mă place mie, dar nu pot să o cumpăr acum, nu-mi permit acum, că e 5,17 €.
Când o prind la 50%, în sâmbătă seara îmi cumpăr 3-4 bucăți. În astea și o bag la congelator. Acum nu-mi permit. Trebuie să strâng bani, să fac avere de ghizdă de la mamă. Iau și 2 conserve de pește. 1,79 și are 200 de grame. Îmi iau 2 să am acasă, că ăștia când mi-e foame, o pică și sănătate la neamuri. Am băgat la Chiuzdan, s-a încheiat. Mă satură. No. Și ce să mai cumpăr? Hai să vă arăt ce cumpăr eu de obicei. Uite, ăsta, ring gulaș, 2 porții de mâncare. Dacă fierb niște crumpe sau 2 găluște și o conservă din asta, 2 porții de mâncare. Deci 2 oameni mâncă la miaz și se satură cu 2,49 €. Da? No, aceste chefelurile de orez, numai rișcașul care îl caut eu nu este. Deci rișcașul care mie mi-l trebuie ăla mărunt, orezul ăla cu bob mărunt, ăla nu-l găsești nicăieri. La masă. Aici e tiramisu care mâncam eu foarte mult și nu mai am voie să-l cumpăr pentru că m-am îngrășat 2 kg. Uite chiar aici. Îmi vine să plâng aici la raft. 3,29 €. Păi o cutie din asta o loveam în 2 zile. Îmi vine să mă dau cu curul de pământ. Să plâng, nu alta. Că m-am făcut cât o vigire. Untui la reducere, dar nu mai cumpăr, că am cumpărat azi dimineață. 1,79 €. Nu mai cumpăr astăzi, că am luat dimineață. Uite, lapte de capră la reducere. M-am cumpărat și porc. Tot. Azi am fost la plajă. Cât am stat acolo la apă, o să opri. Amuc, am venit acasă și mă pun să fac de mâncare, au ieșit soarele. Nu-i cu fras vremea asta și lunea asta. Nu-ți vine să dai cu soarele de pământ. Dar eticheta o ai, văd că la pălărie. Da. Mărie și mărioară, eu un par de măr. Uite ce fain, m-am luat cort. Super mega fain la reducere. Unde vrei să mergi cu el? Mă duc la baie, mă duc la pădure. Mă duc la pădure, bine, mi-e frică de șerpi de mă cac pe mine, dar nu mai contează. Vă pupă zorii, deci jumătate de zi am pierdut-o la lac cu nori și nu m-am bronzat deloc. Mă duc acasă să fac de mâncare, bag niște carne în cuptor, bine că am pălărie, în rest nu mai contează. Vă țuc! Pa!